A apărut o nouă variantă a coronavirusului. E mai degrabă o combinație între cele mai recente tulpini Delta și Omicron. Leonidios Kostrikis, profesor în științe biologice din Cipru, a descoperit noua variantă pe care a numit-o Delta Cron. Îți spune mai multe despre acest subiect Petronela Axinte, editor al FNews. Petronela, ce știm până acum despre Delta Cron? Cum e în comparație cu celelalte tulpini? Să știi că abia a fost descoperită, drept urmare cercetătorii nu pot să spună cu exactitate dacă e o tulpină mai contagioasă sau mai puțin contagioasă sau dacă provoacă forme mai grave ale bolii decât tulpinile precedente. Însă ceea ce a atras atenția profesorului Leonidios este faptul că din cei 25 de pacienți infectați cu această nouă tulpină, 11 sunt spitalizați. Dar dacă este o combinație dintre Delta și Omicron, la ce ar trebui să ne așteptăm? Ce spun cercetătorii? Sunt rezervați, spun că este prematur să tragă astfel de concluzii deocamdată, însă ei continuă studiile pentru că vor să afle cât mai curând ce caracteristici a preluat până la urmă Delta Cron din cele două tulpini, Delta și Omicron, pentru că știm foarte bine, cercetările de până acum arată că Delta atacă în special plămânii, tocmai de aceea provoacă forme mai grave ale bolii, în timp ce Omicronul atacă în special căile respiratorii superioare, motiv pentru care formele de boală ale pacienților infectați cu această tulpină sunt unele mai ușoare, dar să nu uităm că în comparație cu tulpina Delta, Omicronul este mult mai contagios.